Him la programul pe armânește Piticu de Radio România Internațional de București, armâneți mai departe cu noi, ta să avzeți rubrica Pirmiti armânești. Ghini vineți la un nou rubrică de pirmiții, cam anit și cam amări ascultători. Azi avem de voi istoria Scufica Roșii, apridusă de Apostol Cacioperitu, cartea lui de apriduțări de literatura română și universală, ieșită la anul 2011. Scufica Roșii. Era una oară una fitică hărăcoapă și moșutică, pe care vrea care ți dodi cum o vedea. Ma cam avrută ea era ali mai, care nu știa-ți doar să-i mai adară. Una oară, mai ai dursi una Scufica Roșii din gadife și de ahât ghinea fitică ei șniții cam avea spoartă altul lucru. De-ațea, îi duseră de-atunțea Scufica Roșii. Ună zi, mumu s-ai spusi: Scufica Roșii, ia bagă stucul fică, ai stă cu mată de culac, șcune ta este de ien și duile ali mai, că este neputută și slăghită, iar bunătăți la este îi fai ajută și mai nu-i hamă tu puterii. Ma, vezi, s-a închisești înainte să lasă câroarea și mutreas nu chiar calea și nezi mușat, altă soie, care știe, ma calați, poți scați, sfrânză cuneta și atunțea, zintini, mai acuțiva să leagă ea. Iar când o simte tu casă, să nu agârșește să-i grești ală mai bună tahinemă. Și-ți vezi, să nu ahurhească să alagă ochile pe tutii cohli. Așa va să dar, dă-si hărăcoapa Scufica Roșii și le-i dea de cicioale tranchisirii. Maia avea casa tu pădurii, ca la vără jumitate de săhate a largul de hoară. Și cum intră Scufica Cloiu pădurea era cam rară, cam stearpă, mașcăin și înainte luplu. Ma fitica nu știa-ți pricea rau iasti luplu și nici nu s-a spărea în dalvizu. Bună ziua, Scufica Roșii! Bună să hibă inima lupe! Cât eu ahât tahina fitica meau. Ia până la Maia. Ți dus tine acolo tu, câlăfică. Cu lac și in, mama la dra seară și le duc alimai, că ea este neputută și slăghită, să mâncă și ea, ta să ină ea în puterea. Ma, iușa de mai ta Scufică. Aclo, tu pădurii, la vrăciumitate de oară și maghinii de-aua. Cum ajungi la ței 3 poni, dai de casa ei, iar anihea matuvale, ia să nici luțelul și te știne. Ia pândăsi Scufica Roșii. Luplu își dă sealnăs. Crehtui fitica este, ții cu mântică vasibă, ma bună ca moașa. Ma, ia ți zborul să închisescu și să întreg lucrurile cum lipsește ta zmag mâna pe dauli. Ma, imea luplu vărăcumată de cale anamisa de Scufică și apoi a hurhi să-i zică cu boații nieroasă. Scufica Roșii, ia mutrea tine, ți mușatile licea Ilicescu am vârliga de tine și nu le vezi. Și ania îi se pare că nu a zâiniții cum cântă pulii. Cu ahât mare angătan calță pe loc candanez la sculii și astea ahât ghini s-o alas pădurea, ții harau. Scufica mută ochii și când vițu cum jucau razii la soarele pe lumăclea poinilor, când le mutra știmșatele chitchiții creștea pisitut, își zisea ei: Mari harau vaiadarele mai care ți duc și-n daule licii crehtii. Arupea de oa, ună de aclo, ma trăoare se părea că nihea malargu iară din nelicii cam amșată. Alega înclo și tot adunând a ei schirea mamontul tăpădurii. Toaie sunt trei chiro, luplu închisi în dreptul câtă casa ale mai își butu la ușii. Care-i astea acolo? Iohiu, Scufica Roșii și ți-aduc cu lac și năcunetă iin, ma deschide ușa Maie. Pinzi mandalul și intră, a pândăsi Maia, că Iohiu slăghită și nu poți depune pe pat. Luplu pimsi mandalul, desclisi ușa și-a sărit la patul ale Maiei fără să scoată un zbor și o scăpită. S-a lăxit apoi cu stranii la ei și își băgă pe cap Scufia, trapsi pierdea de șteasi pe pat. Până este oară, Scufica avea donata hânti multele licii că le purta cu greu. Cum alerga ea de clo până în clo, trăoară și-a dus aminte de Maia și-a închisia unia câtă căsica ei dit pădurii. Cum intră tudă, o cât să-mi ia frica, tot ei se păreau ca te ciudie și-și zisi: Ah, lele, Doamne, ți-am masă din astea hâtă frică, ca altă oară mi ducheam așa ghinii la Maia. Și fără să așteaptă gri: Bună tahine, mă!
Scufica a dat de pirdeaze de una parte și s-a pluchiat atunci de pat. Maia taha și da teasă, cu Scufica traptă piți ochi și avea una opsi așa lăxită că fitica întrebă. Ah, Maie, cât ți-ai urechi la hât mări? Da-ți poți stea vdumaghinii. Maie, ma, cât ți-ai ochi la hât mări? Da-ți ved ca maghinii. Ama, cât ți-ai tine și mâini la hât mări, Maie? Da-ți poți stea puc ca maghinii, fitică. Maie, ma, cât ți-ai și una gură ca de cireap? Da-ți poți stea scapit ca maghinii. Nu bite sighina ți-l de zbor, ca să ridi pe pat și-a scăpită pe furcăroanea Scufica roșii. După ce bite si ia o smăcă, lupul stea si iara și-a cânțând al lui somnul, dornie și-a hurhie să richească de scutremburau stizmile. Sfeații ama, ca ta mama Tumțea streacă dinaintea casei un avinător. Avță el hărchile și își dăsi. Bre, cu ți zorii hârcheaști moașa, n-a ca ea stea rău? Intră tu casă și când s-a pluchet de pat, vizu luplu tesaclo. Sluia, draclu, nu mi minduiam că dva te afloaua, de când du-ti caftu. Și-a îndreapse atunci tufechea, juta stragă, mai trecu pe minte. N-a ca luplu a este umăcăm așa, lipsea și spoțua scap. Așa, el nu trapsi, la una foarte că și-a hurhit să-i tai pântica luplui în sidurnea. Cum adră el dau 3 tăieturi, zidă trăoară cum a hilicea Scufia roșia fitică ei. Și când mai tăie una oară, fata a însărit afară și gri. Ah, ți frică am traptă, ți scutit de aratul pântica luplui. După aceea, o scoase rășmaia în afară. Nu era ea paraghinii mă bâna. Scufica aduna unia da o chețăr și toți 3 umplură pântica luplui. Când îți deștiptă, luplu vreo și-o îngână cățaua, ma chețăr le-a îngricau ahât multu că zlaplea cât zupi loc și psusi. 3 oameni nu și-a încăpeau tucheale de harau. Maia mâncă cu laclu, și biu inu ți l-avea adus în poata și de una oadă s-a dră sănătoasă. Iar Scufica roșii sminduie atunci trănăsă. De-a oași ninti, nu va luați aici ca la mea, când va nig mașiminitul pădurii. Lipsește tot n-a să ascultă urminile ale mamei. Duzi-și chirola în studiază.